Președintele României Klaus Iohannis, într-un interviu acordat unui post de televiziune de peste Prut, a explicat de ce a decis să amâne vizita sa la Chișinău, programată inițial pentru 22 și 23 ianuarie. Ca argument al rezervelor arătate în privința prezenței la Chișinău în această perioadă, președintele român a invocat semnele care ar fi putut fi citite într-o cheie greșită. Nu am anulat vizita, ci împreună cu președintele Timofti am decis să o amânăm. Este o perioadă complicată politic, negocierea pentru un nou guvern. Nu am vrut nici să creez o presiune suplimentară inutilă, nici să dau semne care poate puteau fi citite într-o cheie greșită, a adăugat Iohannis. Totodată, șeful statului vecin a vorbit despre relația specială dintre țările noastre. Președintele Klaus Iohannis a specificat că România are un know-how despre reformarea instituțiilor democratice și poate să ofere un sprijin real Republicii Moldova.